Acest ceas este ceasul familiei mele. L-am făcut cadou astăzi, pe 27 iulie, când împlinim 5 ani de la căsătorie. Și am creat o poveste din acest minunat sticker, pentru care mulțumim Bistic. Prima poză este la ora 1, poza este de când noi ne-am cunoscut. A doua este de la cununia civilă, alături de nași. La 3, noi împreună cu părinții, la nuntă, adică acum 5 ani. Noi la nuntă, iarăși. La ora 5:25 s-a născut fetița noastră, deci am pus prima poză cu ea la ora 5. Noi cu fetița când a mai crescut și o poză actuală când este o adevărată domnișoară la aproape 4 ani. La ora 9 s-a născut băiețelul nostru. Apoi este o poză cu ei doi, când au mai crescut. Băiețelul când este și mai mare și fericit. Și ultima poză este noi 4. Cei mai fericiți. Mulțumim din suflet, Bistic.